Să fiu sinceră, pentru mine spiritualitatea înseamnă să fii un suflet liber, să fii un suflet liniștit, eliberat de toate programele, de toate blocajele, de toate convingerile limitative pe care societatea mi le impune sau pe care le-am acumulat de-a lungul vieții, în special în copilărie, fiindcă atunci e perioada în care cumva învățăm cele mai multe lucruri și ni se transmit foarte multe programe și noi nu știm să facem o selecție și le luăm de bune pe toate. Să fii un suflet spiritual, cred că înseamnă să fii un suflet împăcat cu tine însuți, indiferent de ce se întâmplă în jurul tău. Să fii o persoană care și-a găsit liniștea interioară. Spiritualitatea pentru mine nu e tot una cu religia și aici poate unii oameni au tendința să le încurce. A fi o persoană religioasă, care merge la biserică, care se roagă tot timpul și l-are pe Dumnezeu în suflet e una. A fi un suflet spiritual e deja next level pentru mine, e ca și cum un pas mai mult, fiindcă spiritualitatea îmbină religia, însă religia nu acceptă anumite noțiuni ale spiritualității. Fiindcă religia, deși în diferite religii se transmit multe lucruri înțelepte, care sunt învățături reale și cumva cu multe înțelepciuni și experiențe puternice în spate, în același timp se transmit și multe convingeri limitative sau care îi împiedică pe oameni să se exprime sau să fie liberi datorită faptului că se pot simți limitați. Și cunosc, am oameni apropiați care am văzut iarăși diferențe de la o religie la alta, fiindcă există anumite diferențe, care le e frică să-și dea voie să fie ei însuși, pe principiu că nu avem voie să facem asta, datorită că religia noastră nu ne permite, în anumite... Nu, să nu săriți în cap, vă rog, fiindcă nu vorbesc de rău pe nimeni și nu am nimic cu nimeni, eu chiar sunt în totală neutralitate. Vă rog eu și zic, vă iubesc mult, da? Bine, să revin. Persoane care, adică în religie, dacă noi suntem, vă gândiți așa, dacă noi toți suntem copiii lui Dumnezeu, păi de ce ar avea ceilalți dreptul să ne judece? Nimeni nu are dreptul să ne judece decât divinitatea, Creatorul, Dumnezeu în sine. Dar nici aceea nu e o judecată, fiindcă e doar o karmă, e legea cauză-efect, ce dai aceea primești și ți se întoarce. Însă noi oamenii nu avem dreptul să ne judecăm unii pe ceilalți. Noi oamenii, ca și menirea noastră sau scopul al nostru aici pe pământ, este să venim, să evoluăm, să învățăm, să creștem. Și prin evoluție ce înseamnă? Evoluția înseamnă iubire. În momentul în care noi ne creștem frecvența și vibrația și învățăm să fim într-o stare permanentă de iubire, noi să fim iubire, să oferim iubire și să fim cumva lumină. De ce, dacă vedeți anumiți oameni, de exemplu, vă atrag atenția. Și eu văd și în online și mai văd și pe stradă uneori. Sunt oameni prin care treci și pur și simplu radiază, le simți prezența și te atrag. Nu știi de ce, dar te uiți după ei. Fiindcă ei lucrează cu ei, cu sufletul, cu spiritul lor și ei sunt energie curată sau ei lucrează pentru a-și păstra frecvența ridicată și oamenii simt acest lucru, chiar dacă nu înțeleg sau nu toți traduc ce înseamnă sau nu au explicația, dar energia se simte. Și ca să concluzionez părerea mea, nu am citit o definiție despre spiritualitate. Eu consider că a fi spiritual înseamnă a fi în echilibru cu tine, cu mediul cu care trăiești, cu oamenii cu care te înconjori, a fi în echilibru cu tot ceea ce este în jurul tău, cu viața ta, cu tine însuți, a fi centrat în tine, a fi bucurie și a împărtăși și a împrăștia bucurie în jurul tău, a acumula cunoștințe, a merge spre înțelepciune, a cunoaște, a înțelege, fiindcă informația înseamnă putere și informațiile ne aduc mai multă liniște, înțelegere, înțelepciune, pace și armonie. Și dacă am mai omis ceva, puteți să completați ideea mea, fiindcă aceasta nu este o definiție completă, este doar o bucățică din ce simt eu că înseamnă pentru mine spiritualitatea.